Asociația AGES este o organizație neguvernamentală, apolitică și non-profit, înființată în anul 2010. Scopul asociației este acela de a sprijini dezvoltarea comunităților din regiunea de nord-vest a țării și în special a celor din județul Satu Mare. În acest sens, asociația întreprinde o serie de activități și proiecte ce constă, printre altele, în realizarea de studii și cercetări sociologice în vederea identificării problemelor și nevoilor comunităților, elaborarea de strategii de dezvoltare pentru comunități sau pentru organizații, organizarea de cursuri de formare și calificare pentru tineri, organizarea de cursuri de dezvoltare personală, de asemenea consiliere și orientare profesională și mediere pentru tinerii dezavantajați din județul Satu Mare. Doar în ultimii 2 ani, Asociația AGES a sprijinit peste 400 de tineri care au primit astfel de servicii în vederea integrării pe piața muncii. Proiectul HEY este o inițiativă a Asociației AGES și a Asociației Ötlet Egyesület din Ungaria și este sprijinit financiar în cadrul programului de cooperare transfrontalieră România-Ungaria în perioada 2014-2020. Scopul proiectului este acela de a sprijini angajarea tinerilor din cele 2 județe. Grupul nostru țintă este format din 2 categorii. Prima categorie sunt tinerii dezavantajați între 17 și 35 de ani din cele 2 județe țintă, iar o altă categorie sunt toți factorii interesați care sunt implicați în acest proces de angajare a tinerilor: firme, ONG-uri, instituții publice. Az Ötlet a Vidékért Egyesületet 2003-ban alapítottuk. Az alapítással az volt a szándékunk, hogy elősegítsük a vidék felemelkedését, illetve megakadályozzuk a leszakadó rétegek még nagyobb mértékű elszegényedését, leszakadását. A fő tevékenységeink között ilyen szociális, kulturális és hagyományőrző tevékenységek szerepelnek. Elsősorban a szociális munkaerőpiaci tevékenységek azok, amiket előtérbe helyez az Egyesületünk. Jelenleg is több olyan projektünk fut, ami ezt a célt szolgálja, és szeretnénk, hogyha a fiatalok leszakadásának megakadályozása érdekében minél többen kerülhetnének vissza a munkaerőpiacra. Este important de precizat ce înseamnă tineri dezavantajați în cadrul proiectului nostru. Tineri care locuiesc în mediul rural sau în orașe mici, tineri care au maxim 8 clase, tineri care trăiesc în familii cu cel puțin 3 copii, tineri care își cresc singuri copiii, tineri care fac parte din comunitatea romă sau tineri care vorbesc puțin sau greu sau deloc limba română. Potrivit experiențelor noastre, persoanele care își caută loc de muncă se confruntă cu următoarele 3 probleme. Tinerii, datorită specificului vârstei, de cele mai multe ori nu pot decide în ce direcție profesională să se orienteze, ce meserie să își aleagă. Persoanele care știu în ce direcție vor să se orienteze, ce profesie aș dori, se confruntă de multe ori cu problema lipsei unor competențe necesare pentru obținerea jobului respectiv, cum ar fi necunoașterea limbii române la persoanele de etnie maghiară sau a unei limbi străine, lipsa competenței de utilizare a calculatorului și așa mai departe. Cei mai mulți tineri însă au nevoie de un sprijin în găsirea unui loc de muncă adecvat. Această problemă a lipsei locurilor de muncă este accentuată în această perioadă și de criza COVID. A kutatás során kiválasztott célcsoportot próbáljuk motiválni, és különböző csoportmunkákba, egyéni fejlesztésekbe bevonni. A legnagyobb kihívás a pályázatban a vírusjárvány, illetve a fiatalok nehezen mobilizálhatók, ezért ez is akadályt jelent. Nehezen vonhatók be a különböző workshopokba, műhelymunkákba, programokba, nehéz a motiváció. A projekt során is nagyon nehéz megtalálni ezt a célcsoportot, ez a 18-35 éves korosztályt, hisz akik kikerültek az iskolapadból, nem biztos, hogy akár el lehet őket hozni egy workshopra, vagy egy tanácsadási alkalmakra. Nagyon bezárkóznak ezek az egyének, és nehéz őket kimozdítani. Pentru a ne atinge scopul, în cadrul acestui proiect vom organiza o serie de activități. Prima, cea mai mare, a fost aceea de realizare a unui studiu, a unei cercetări în rândul tinerilor, prin care am dorit să aflăm care sunt obiceiurile de angajare ale acestora. Această mare activitate va fi continuată cu elaborarea unei strategii pe termen lung, participative, în care vom implica
firmele, instituțiile de stat, organizațiile neguvernamentale care sunt implicate în acest proces de angajare a tinerilor. Urmează o altă serie de activități dedicate special grupului nostru țintă și anume vom organiza sesiuni colective sau individuale de consiliere în carieră. Vom organiza internship la firmele din județele Satu Mare și Săboi-Sat Marbereg. Vom organiza târguri ale locurilor de muncă în cele două județe. Pe de altă parte, dorim ca până la sfârșitul proiectului, să creăm o platformă electronică locală cu specificități locale prin care angajatorii și potențiale angajați să se regăsească mai ușor în vederea încadrării tinerilor pe piața forței de muncă. Ne dorim ca până la finalul acestui proiect să sprijinim cel puțin 200 de tineri în procesul de angajare pe piața muncii și respectiv să reușim să elaborăm un instrument local suficient de puternic și durabil astfel ca acest proces de sprijinire a tinerilor să nu se încheie odată cu sfârșitul proiectului nostru, ci să continue pe termen lung în beneficiul acestor tineri și respectiv a tuturor factorilor interesați din cele două județe. Prin activitățile noastre îi ajutăm să-și descopere propriile aptitudini, capacități, în baza cărora apoi identificăm împreună direcțiile, profesiile și chiar locurile de muncă cele mai potrivite. În cadrul activităților noastre, care sunt și de grupă sau individuale, folosim atât teste, exerciții de autocunoaștere, cât și jocuri, studii de caz, filmulețe, vizite la firme și așa mai departe, de unde își pot forma o imagine cât se poate de reală despre domeniile și locurile de muncă vizate. Sprijinul nostru constă în identificarea acestor competențe, căutarea unor programe de formare sau de dezvoltare a acestora și orientarea tinerilor la programele găsite. Sunt cazuri când îi ajutăm pe tineri în elaborarea, corectarea CV-ului sau a scrisorilor de intenție, în pregătirea pentru interviul de angajare. Au mai fost și cazuri când am intervenit ca mediator la rezolvarea unor conflicte la locul de muncă, pentru ca persoana în cauză să nu-și piardă jobul deja obținut. A kutatásunk a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei fiatalokról szól, és arra voltunk kíváncsiak, hogy milyenek a munkavállalási esélyeik. Ehhez úgy álltunk hozzá, hogy nem csak az ő véleményüket kérdeztük meg kérdőíves adatfelvétellel, illetve interjúkkal, hanem a munkaadókat is megkérdeztük arról, hogy ők hogyan vélekednek erről. A kutatásunkat Szabolcs-Szatmár-Bereg megye 4 járásában valósítottuk meg, Fehérgyarmati, Mátészalkai, Nyírbátori, illetve a Csengeri járásban. Ezekből az adatokból azt tudtuk meg, hogy mind a fiatalok földrajzi mobilitása, illetve a társadalmi mobilitása teljesen másképp alakul, mint a megye székelyen, illetve a nagyobb és jobb infrastruktúrával rendelkező helyeken. Ehhez kapcsolódik, hogy milyen mentorálásra van nekik szükségük, valamint a konjunkturális, illetve a dekonjunkturális gazdasági folyamatok is befolyásolták a mostani helyzetüket. 120 de tineri au beneficiat de consiliere individuală adaptată nevoilor lor, primind motivația și cunoștințele necesare pentru a se integra pe piața muncii. Visszatérnék konkrétan erre a workshopra, a képzésre, amelyeknek a tematikája 4 fókuszú. Az első arra a legfontosabb, talán azzal kezdtük itt is a fiatalokkal, hogy hogyan tudja kiválasztani a sok érdekes szakma közül azt, ami személyesen neki a legmegfelelőbb. Annak ellenére, hogy egy szakiskolában egy konkrét szakmát tanulnak, természetes náluk is, hogy elbizonytalanodás is előfordul, hogy vajon ezt szeretem a legjobban, ezt szeretném hosszú éveken keresztül végezni, vagy van valami más is, ami jó és szép. Úgyhogy ezért az első témánk ez volt, hogy hogyan tudom kiválasztani, megérezni, eldönteni, hogy képességeim, készségeim alapján, a tanultak alapján mivel is foglalkozzak a következő éveimben. A második téma az volt, hogy ha megvan, hogy mit szeretnék, akkor hogy hol találom meg álmaim munkahelyét, és akkor ezen belül
Nyilván fiatalok lévén elsősorban az internetes platformokra néztünk rá, hogy ott milyen módon jelennek meg az álláshirdetések, és a pályázatban lesz majd egy elektronikus platform, amit remélhetőleg ezek a fiatalok is fognak tudni majd használni, munkaadók igényei és a munkavállalók igényei, ahol találkozni tudnak. Harmadik témánk az állás megszerzése volt, ezen belül motivációs levél, önéletrajz és konkrét állásinterjúnak a szimulálása. A negyedik pedig a legutolsó, az a munkahely megtartásában, a konfliktus kezelés, ezeknek a menedzselésében próbáltunk segítséget nyújtani számukra. Én Lóránd vagyok, 17 éves vagyok, Szatmáron élek. Nekem nagyon tetszett ez a workshopos téma, mert rengeteg hasznos dolgot tudtunk megtanulni, és sok komoly témáról volt szó. Ezen belül több témát is átvettünk, hogyan oldjunk meg egy konfliktust, hogyan találjunk munkát, meg segítettek nekünk több dologban is. Hát sokkal másabb, mint egy iskolai aurán. Mit szeretnék dolgozni? Ezzel foglalkoznánk ma. Ebben próbálunk majd segítséget nyújtani, ha kell, és akinek kell. Lehet, hogy mindenkit már következő 100 évére tudja, mit fog csinálni. 36 de tineri au urmat cursurile școlii de șoferi și au obținut permisul de conducere pentru categoriile C și CE, care le oferă un avantaj competitiv pe piața muncii. Șofer profesionist, e o meserie extraordinară. Dar să nu vă dați așii volanului, ca să zic așa. Adică să știți să merg suficient de bine pentru public, să știți să respecti legile în circulație. Nu trebuie să se dea la o parte alții mai mici cu autoturismele decât pentru mașini mari. Asta e tot. Deci fiecare dintre noi trebuie să respectăm regula. Áruról beszélünk, 40 tonnáról beszélünk, olyan árubiztosítás, ami 1 millió eurós biztosításunk van. Participanții de la curs sunt tineri și m-am bucurat să fiu alături de ei în cadrul acestor zile de curs de competențe antreprenoriale, pentru că la un tânăr apreciezi spiritul de inițiativă, ideile pe care le-au avut, au fost colaborativi, au pus multe întrebări și au dovedit că sunt interesați să afle foarte multe lucruri despre acest domeniu care este nou pentru ei acum la început de drum și de carieră, antreprenoriatul. De fapt, ce înseamnă să faci o afacere, asta au aflat în aceste zile de curs. Mă numesc Rebecca Șutac. Am aflat de acest curs de la o profesoară. Aceste 2 zile au fost foarte frumoase, intense și am aflat foarte multe informații noi și utile. Ca urmare a participării la târguri ale locurilor de muncă, peste 100 de tineri au întâlnit 40 de angajatori participanți la aceste evenimente. Un instrument dinamic și interactiv, platforma Laboro reunește peste 200 de firme și peste 350 de utilizatori, promovând până în prezent 450 de locuri de muncă. Am lansat platforma de mediere online bilingvă intitulat Laboro. Scopul acestei platforme este de a asigura tinerilor o posibilitate electronică de a-și identifica un loc de muncă cel mai potrivit pentru ei și respectiv oferă firmelor posibilitatea de a-și posta locurile de muncă de care dispun. Platforma este accesibilă în limba română și în limba maghiară și oferă serviciile pentru locuitorii și pentru firmele din 2 județe, județul Satu Mare din România și județul Szabolcs-Szatmár-Bereg din Ungaria. Aș dori să mulțumesc pentru realizarea platformei partenerilor noștri din Ungaria,
Asociația Ötlet a Vidékért Egyesület, respectiv colegilor noștri de la Asociația AGES, care au contribuit la realizarea acestei platforme, și colaboratorilor noștri externi, care au lucrat la modul în care arată acum platforma, atât din punct de vedere a designului, cât și a conținutului. E o inițiativă salutară. Orice inițiativă în domeniul intermedierii pe piața muncii între angajatori și potențialii salariați e binevenită, mai ales în contextul bine știut al crizei de forță de muncă care se manifestă pe piața românească, și aștept cu nerăbdare să văd cu ce veniți nou în domeniul acesta și vă urez de la început mult succes. Ok, spune pe scurt despre costuri sau comisioane sau deci ce se poate spune în momentul ăsta. Asta sigur pentru antreprenori. Da. În momentul de față, proiectul nostru fiind făcut și fiind un proiect european făcut de asociația noastră, este gratuit. Toate serviciile pe care le oferim acum sunt gratuite. Pe viitor vom vedea cum lucrăm mai departe. Noi intenționăm ca aceste servicii să rămână gratuite și în acest sens o să lucrăm la alte proiecte pentru dezvoltarea platformei și respectiv o să lucrăm și la accesarea de fonduri din diverse alte surse. Asta este planul nostru. Asta e chiar o știre foarte bună, cred. Prin activitățile noastre am reușit să sprijinim sute de tineri prin diverse forme. Participare la consiliere individuală sau de grup, participare la diverse workshop-uri tematice, sprijin în inițierea unei afaceri, mentorare în derularea unor afaceri. Pozitív volt, ahogyan részt vettek a szerepjátékokban, a helyzetgyakorlatokban, természetesen, mint mindenhol, itt sem mindenki egyformán aktív, viszont mindig volt jelentkező, és nagyon hitelesek voltak, tehát tényleg nem próbáltak semmilyen elvárásoknak megfelelni. Amit ők maguk is utólag szoktak tudni, az az, hogy ezeknek a képzéseknek, szituációknak a tétje igazából az életben mérettetik meg, és valószínűleg utólag fogják ők is belátni, hogy ennek tényleg ilyen haszna is van, meg lehetett volna, de hát ez természetes, hogy utólag jobban látszik, hogy jobban érthető. Az egyéni mentorálások hatására vannak olyan egyének, akiket sikerült képzésben elhelyeznünk, és sikeresen be is fejezték a képzésüket. Voltak olyan egyének, akiknek csak például egy egyszerű önéletrajz írásba kellett a segítséget nyújtani, és ezáltal az elsőleges munkaerőpiacon el tudtak helyezkedni. Tervezzük a pályázatnak a folytatását, mivel több éves projekt tapasztalattal rendelkezik mindkét szervezet a határ mindkét oldalán. Ezért folyamatosan nézzük a pályázati lehetőségeket, hogy lehetne majd ezt a pályázatot, illetve az eredményeket mindenképpen továbbvinni, de további források felkutatásával továbbra is szeretnénk a vidék felemelkedését elősegíteni és a fiatalokat visszajuttatni a munkaerőpiacra, vagyis munkához juttatni. Proiectul cu titlul Sprijinirea angajării tinerilor din județele Satu Mare și Szabolcs-Szatmár-Bereg este implementat prin programul Interreg 5A România-Ungaria și este finanțat de Uniunea Europeană prin Fondul European de Dezvoltare Regională, respectiv de România și Ungaria.